Îți explic diferența reală între SDS Plus și SDS Max. Dar înainte de asta, nu uita să-mi dai un like și un follow ca să rămâi conectat mereu la astfel de informații. SDS Plus și SDS Max nu sunt la fel. Nu este vorba de brand, nu este vorba de preț. SDS Plus folosim atunci când avem lucrări acasă, lucrări mici, gen de făcut 2-3 găuri la o draperie, un montaj de tablou sau așa mai departe, burghie 6, 8, 10, dar nici într-un caz la spart, la decopertat, la gresie, faianță sau chestii de genul. În concluzie, lucrări ușoare și medii. În schimb, SDS Max îl folosim atunci când avem lucrări grele, spar beton, dăltuire, decopertare, gresie, faianță și așa mai departe. Dacă nu respecti aceste indicații, risc să ți se strice ciocanul rotopercutor sau mașina de găurit și o să stai cu ele mai mult în service în loc să-ți producă bani. Distribui acest video și prietenilor tăi să fie informați corect și salvează-l, că poate o să ai nevoie de el chiar azi când îți cumperi un burghiu, o daltă sau un șpiț.